Rememorând, îmi dau seama că în Transilvania am petrecut cea mai scurtă perioadă a vieții mele, în comparație cu timpul petrecut în multe alte locuri din lumea asta. Simt când trec prin acest ținut cu sate și orașe că aici am fost format și știu că această bucățică de pământ este căminul meu și că și a lăsat amprenta asupra mea. Am plecat când aveam 19 ani și acum o revedere după 70 de ani. Intrarea prin strada Mihai Viteaz, fostă strada Covâșului, vechea primărie. Clădirile s-au schimbat numai puțin, dar strada principală a fost asfaltată și dă comunei un aspect de orășel. De asemenea, șiniile Mocăniței au fost desfințate. Râul Grodenbach a fost canalizat, podul nu mai există. Intrăm spre strada Gării, unde mai în sus se află casa mea părintească. Fațada a schimbat puțin. La vederea acestei ferestruci, îmi amintesc că aici am jucat teatru de păpuși pentru copii din cartier. Pe acest fotomontaj reiese că în anul 1936 am fost așezat acolo la fereastră cu pisică albă, să zic acum 79 de ani. Și acolo a fost o fântână cu pompă. De asemenea, îmi amintesc că tata a înlăturat muchia casei ca să dea mai ușor cu camionul înapoi. Și acolo a fost locul unde părinții au fabricat un soare pentru căruțe. În continuare era grajdul de vaci al bunicului, grajdul de porci, cutețul de găini, angarul pentru lemn de încălțit și mai în spate era șură mare. Prima menționare documentată a orașului Agnita sub numele Sankt Agnetin datează din 1280. În jurul anului 1400, biserica gotică, care încă nu avea turnuri, a fost reconstruită într-o cetate de refugiu cu 3 ziduri circulare de protecție. După aceea s-au construit cele 4 turnuri de apărare și clopotniță. Acesta este turnul cizmarilor, care a fost apărat împreună cu zidul corespunzător. Turnul croitorilor, Hottentotenturm, turnul mai multor brejle și meseriași, ca fierier, cojocar, țesători și alte. Între ele se-a împărțit apărarea zidului. Deoarece în vecinătate era o zonă viticolă și o multitudine de păduri, de stejar și fac, s-a favorizat dezvoltarea meseriei de dogar. Turnul drogarilor era intrarea în cetate. Prin această boltă mergeam la școală. La sfârșitul secolului al XIX-lea, centrurile de apărare au fost dărâmate pentru a se folosi cărămida la construirea unei școli mai mari. Fostul nucleu central al cetății se află în mijlocul orașului și întotdeauna
a fost simbolul acestuia. Acest peleaz era în trecut un părâu veritabil. Pe malul drept a fost o frumoasă promenadă de castani. În acest loc era podul mare, dar nu mai există. În timpul mai multor secole, cetatea a adăpostit cetățenii și le-a salvat viața. În vremurile în care casele și ambarele lor au fost arse. Datorită poziției centrale în Valea Hârtibaciului, localitatea s-a dezvoltat repede și a obținut deja în 1376 dreptul de a face negoț. Din 1896 Mocăniță făcea legătură cu Sighișoara și câțiva ani mai târziu și cu Sibiu. În fiecare vineri era aici un târg săptămânal cu mărfuri diferite, dar și târgul anual și cel de vite au avut o însemnătate regională. Vedem o reunire a românilor din împrejurime, fără a se cunoaște motivul. Evenimente importante, cum se vede aici, prezentarea noului preot, au fost serbate în mod festiv de populație, după obiceiuri străveți. Și cărturarii aparțin de amintirile copilăriei mele. Participarea la slujbă m-a șocat. Din mulțimea sașilor, doar 5 au rămas în Agnita. Preotul ține slujba în fața băncilor aproape goale. Acest altar valoros datează din anul 1650. Lângă amvon, Asociația Sașilor Plecați din Agnita a instalat plăci comemorative în memoria celor 165 de agnițeni care și-au pierdut viața în cel de-al doilea război mondial sau în urmă deportării în Rusia. Și aici se inaugurează o placă comemorativă cu numele sașilor agnițeni care și-au pierdut viața în armata română. Gabriela vrea să se convingă de sunetul orgii. În calitate de membru al corului de copii, îmi amintesc că aici a fost locul unde am cântat. Pe drum spre clopote, trecem de mecanismul ceasornicului, care întotdeauna a funcționat dacă s-a întors zilnic. Hola, sprijin
Pentru un bărbat în vârstă de 90 de ani, 90 Jahren. În fundal vedem casa parohială impresionantă și școala unde a învățat bunica mea. Acolo, mult mai în spate, o să vizităm casa mea natală. Școala a fost întotdeauna în interiorul zidurilor de protecție. Aici am învățat socotitul și cititul. Catedrala ortodoxă a fost construită în timpul copilăriei mele. Această construcție artistică sprijină acoperișul abrupt, sub care sunt clopotele pe care în copilărie am avut plăcerea să le tragem agățându-ne de frângiile lungi. Ne uităm în partea cealaltă. Peste turnul drogarilor avem o vedere frumoasă a pieței. Din păcate, aspectul pieței a avut mult de suferit din cauza construirii primăriei. Aceasta a avut probabil intenția de a acoperi vederea spre cetate. Pe urmă mă duc la cimitir. Vreau să vizitez pe bunicii mei. Mormintele sigilate cu plăci sunt simbolice în istoria sașilor. Asta m-a pus pe gânduri și plec întristezat.